Salut, eu sunt David, iar acesta este proiectul meu, Tio Says. Acest proiect este un joc inspirat după jocul Simon Says, în care jucătorul trebuie să apese pe butoane în secvențe ilustrate pe ecran. Dacă jucătorul copiază secvența cu succes, atunci secvența crește, altfel jucătorul pierde. Jocul meu înlocuiește butoanele cu mișcări de laser, fiind ilustrate mișcări folosind două servomotoare și o diodă laser. Jucătorul trebuie astfel să copieze mișcările folosind un laser de mână, iar acestea sunt validate ulterior de către un telefon cu cameră video. Urmează acum un demo, după pornirea plăcuței trebuie poziționat telefonul astfel încât să fie orientat către peretele unde va avea loc jocul, iar apoi trebuie apăsat butonul roșu pentru a începe procesul de calibrare. Acest proces implică scanarea marginilor peretelui astfel încât imaginea să nu fie distorsionată atunci când trebuie calculată direcția laserului, iar apoi se calibrează și servomotoarele primind date de la telefon pentru a găsi coordonatele colțurilor peretelui, iar acest lucru se face folosind un controller de tip P. Acesta este meniul principal, iar pentru a porni jocul trebuie să copiem dreptunghiul făcut de către servomotoare. După ce am pierdut, jocul revine la meniul principal, de unde se poate porni o altă rundă. Urmează prezentarea algoritmului de computer vision, care folosește OpenCV și rulează pe aplicația de pe telefon cu care comunică plăcuța Arduino. În partea din stânga sus se poate observa filmarea originală. Pentru procesul de calibrare mă folosesc de celelalte imagini din partea de sus, acestea fiind un filtru Kenny aplicat pe imaginea originală pentru a detecta liniile din aceasta și liniile detectate în partea dreaptă. Aceste linii sunt detectate pe o perioadă mai lungă de timp pentru a reduce zgomotul și pentru a crește viteza de procesare. Pentru a extrage poziția laserului, aplic întâi o filtrare după luminositate și saturația imaginii, deoarece laserul are o culoare mai intensă decât restul imaginii. Această filtrare se observă în partea din stânga jos. Aplic apoi un algoritm din OpenCV pentru a detecta conturul și poziția laserului. Această poziție este folosită și în calibrarea servomotoarelor. Pentru a detecta direcția, îi păstrez un istoric vizibil în partea centrală de jos. Dacă direcțiile de deplasare din istoric seamănă suficient de mult, atunci pot declara că a avut loc o deplasare într-o anumită direcție. Urmează acum prezentarea componentelor acestui proiect. La baza jocului stă plăcuța Arduino 2, pe care se află logica jocului și a efectelor, dar și comunicarea cu aplicația de pe telefon. M-am folosit și de un modul de alimentare cu 3,3 respectiv 5V pentru motoare și lanternă, deoarece plăcuța nu le poate alimenta de una singură.
Pentru efectele sonore m-am folosit de un buzzer pasiv, iar pentru comunicarea cu telefonul m-am folosit de modulul de Bluetooth HC06. Acesta este butonul folosit pentru a începe calibrarea, iar pe breadboard principalele circuite sunt cele prin care plăcuța comandă tensiuni diferite sau curenți mai mari altor componente. Acestea sunt servomotoarele lipite folosind un pistol de lipit, iar în vârful servomotorului de sus se află dioda laser. Aceasta este lanterna cu care produc imaginile pe perete și pe care am modificat-o pentru a o putea comanda din Arduino, iar în continuare aceasta este bucata de carton prin care trece lumina pentru a forma diferitele imagini, iar aceasta fiind rotită de motorul stepper din spate, comandat cu ajutorul unui driver. Iar acesta este proiectul meu, vă mulțumesc pentru atenție!